Ce trebuie să știi acum? Alege o carte. Varianta numărul 1, varianta numărul 2 și varianta numărul 3. Poți pune videoclipul pe pauză pentru a te gândi mai bine. Varianta numărul 1. Steaua. Ești plictisită și ai impresia că în ultima vreme nu s-a întâmplat nimic deosebit în viața ta. Însă universul îți spune să mai ai puțină răbdare și să ai încredere în tine, deoarece în curând îți va aduce multe lucruri bune în viață și fericirea va veni în sfârșit la ușa ta. Varianta numărul 2. Puterea. Te simți copleșită de probleme și ai impresia că nimic bun nu ți se întâmplă și că toți au ceva împotriva ta. Însă nu este așa. Tu trebuie să-ți iei o pauză de la toți și să te relaxezi, să meditezi puțin și să aștepți, deoarece înăuntrul tău se află singura putere de a trece peste toate aceste probleme. Și de altfel trebuie să ai puțină răbdare, căci în curând ciclul karmic prin care treci va lua sfârșit, iar lucrurile bune vor apărea și în viața ta. Trebuie doar să mai ai puțină răbdare. Varianta numărul 3. Soarele. Sunt unele lucruri în viață pe care nu le înțelegi. S-au întâmplat niște lucruri cu o persoană din trecutul tău pe care nu ai reușit să le înțelegi. Ți se pare că persoana aceea a exagerat și că nimic din ceea ce a făcut nu are sens. Însă, în scurt timp, vei primi o clarificare a lor și vei înțelege exact de ce acea persoană a făcut pașii pe care i-a făcut. De altfel, urmează o perioadă extrem de bună în viața ta